Oricum. Cum vine aici? Stai să lângă camera. Filmează, uite, filmează. Uite, vezi? Vrea să mă ciupească, vezi? Păi, uite, vezi? Uite, l-a prins tot. Uite, filmează. Să nu mi camera. Tare, că n-ai cum de Nu filmez. filmează capul, mă. Ba, am nu ia apa. Ai văzut? Uite, vine și ăsta la altul. Îl filmez cum s-a pus. Nu mă dau prea aproape că... Că n-are cum să ajungă capul lui până aici. Ai văzut că s-a uitat aia în ochii mei? Uite cum caut acolo de desubt. Mănâncă frunze. Da. De-aia tu să vezi, ăsta din care Și vezi că le-a tăiat penele. nu zboară. Cine știe? Vezi pe ăla? Uite că vine și ăsta la mine. Apără-mă, help! Ana! Help! Ana! Ăsta aproape că a ajuns la mine. Nu mă salvezi! Nu. Crede că-i dau ceva de mâncare. Ăla a fugit, nu-i place.